face o ședință normală. Și a poftim, domnul Gapeiu. Poftim, mai să văd. Da, eu să citesc ca să nu... Așa. Eu, în primul rând, vreau să vă mulțumesc că sunteți la ședință. Doi la mână, chiar vreau să vă mulțumesc pentru faptul că mi-ați făcut așa o mică sărbătoare. Este plăcut că ne-au corentat într-un ceas bun. În sine, nu am făcut o mică analiză, o mică, spune așa, cercetare, a să înțelegeți pe parcurs ce am descoperit în sine. Până atunci, dau citire. În temeiul articolul 27, alineatul 1, litera F, din legea numărul 58, din 04-07-2008, privire la funcția publică și statutul funcționarului public, la o funcție publică poate candida persoana care definește o listă de condiții de bază, printre care se stipulează faptul că candidatul trebuie să aibă studiile necesare prevăzute pentru funcția publică respectivă. Astfel, conform anexei din legea numărul 155, din 21 iulie 2011, pentru aprobarea clasificatorului unic al funcționarilor publici, candidatul pentru funcția de contabil și pentru autoritate publică locală de nivelul 1, adică în primărie unui sat, trebuie să prezinte diploma de studii superioare în domeniul contabilității sau auditului. În urma examinării informațiilor despre fiecare angajat care a avut loc la timpul ultimei ședințe a Consiliului Județ Bulbarca, pe data de 7 decembrie 2015, s-a constatat faptul că contabilul șef din cadrul primăriei Bulbarca, doamna Dumicencă Silvia, are studii superioare în domeniul zooinginerie. În același timp, doamna deține un certificat ce menționează că aceasta a studiat timp de 90 de ore cursuri de contabilitate. Asta nu este, mă rog, mare problemă dacă ar fi fost o persoană competentă. Însă, examinând facturile, și eu atunci, dacă țineți minte, am avut un mare scandal cu facturile pentru hrana pentru copii, s-a constatat următoarele. Laptele se procură cu cel puțin 0,25 de bănuți mai scump decât este vândut agro. Brânza de vaci este o întrebare, nu este clar de ce, pentru că absolut la toți producătorii, timp de anul respectiv, brânza de vaci respectiv a fost mult mai scumpă și este întrebarea ce calitate are. Smântâna se vinde cu 70, se procură cu 70 de bănuți mai scump. Mazăre uscată cu un bănuț, zahărul cu 65 de bănuți mai scump. Drojdea cu 1,45 de lei mai scump. Suc cu 3 lei, 400, cu 3 lei și 47 de bani mai scump. Crupe de arnăut se procură cu 1 lei întreg și 93 de lei mai scump. Ceapa cu 51 de bani mai scump. Morcov cu 7 lei întreg și 51 de bănuți mai scump. Cartof cu 1 lei întreg și 64 de bănuți mai scump. Ceai maischi se procură cu 4 lei mai scump decât în genere absolut la toți furnizorii agro. Așa numitul tvorul se procură cu 20 de lei mai scump decât pe piață. Crupe arnăut cu 1 lei 16. Criște cu 2 lei 55 de bani. Lapte în alt sezon deja de 40 de bani. Ulei vegetal cu 1 lei 94 mai scump. Așa numită zgușioncă cu 61 de bani mai scump. Un țărănesc cu 2 lei și 5. Când am făcut un calcul și am estimat aproximativ pierderile din bugetul local, a ieșit că noi am pierdut la moment nu sute, dar mii de lei. Când am început să examinez furnizorii de marcă, s-a constatat faptul că prin factori SRL, conducătorii firmei respective are o conexiune cu doamna Dovicenco și familia lor. În urma celor menționate, consilierii locali pe DNS, anume Duc Adrian, Copter Ion, Berzoi Ion, Lungu Igor, Calance Ion, Rață Constantin și eu Găpei Roman, solicităm ca doamna Dovicenco să dea dovadă de respect față de populația satului Bulbarca și să depună și ele cu privire la demisie din funcție, având în vedere faptul că deja nu corespunde legitim. În același timp, în caz dacă dumneavoastră se respinge propunerea și așa mai departe, îndemn toți consilierii și inclusiv domnul primar
Sau precizeze și în timpul evaluării de performanță următoarele șef să acorde note de tip nesatisfăcător. Premise pentru acestea sunt, deja de 2 ori am solicitat ca comportamentul doamnei contabil șef să fie examinat în Comisia de Disciplină, însă, din motive neclare pentru noi, la moment, Comisia de Disciplină niciodată nu s-a întâlnit. Vă mulțumesc mult! Așa poftim obiecții la cele spuse. Doamna Silvia, ne veți spuneți? Să fie procurorul atunci ați vorbit, așa nu se spune. Doamna Silvia, nu trebuie procuror, aici trebuie performanță să fie demisionat. Fără dialog, vă rog pe rând. Da, trebuie să fie organe care ați dovedească ce am făcut și poftim nicio problemă. Dumneavoastră nu aveți voie să mă sărcinați cu nimic. Doamna Silvia, încă o dată eu v-am pus întrebarea cei care m-au pus-o câteva săptămâni în urmă. La trecut de zi, doamna. Dați voie. Asta e întrebarea noastră. Dați voie, doamna Silvia. Eu v-am întrebat, am dat cu sincer. Doamna contabil. Domnul primar. E obligată. Și cu subalterna acum. Respect, vă rog, respect, este doamnă, vă rog frumos. Doamnă, dar nu Ce organe competente poate să controleze? Asta e auditul vostru. Ce organe competente poate să fie controlate? Îmi dați voie să vorbesc. Ce organe competente controlează comunitatea? În primul rând, el nu e doamnă, e angajat la primărie. Pentru că e doamnă, doar nu contează și el este angajat la primărie. Deci nu se ia în considerare. Vă spun o dată. Conform legii, nu se ia în considerare că e doamnă, domnișoară sau domn. E angajat la primărie. Nu este procuratură sau este altcineva, este consilier. Consilierii au dreptul cât a face și auditul, cât a face și se pună la respect de angajați primărie. Dacă se consideră și se vede, primarul nu își face activități în care trebuie funcționalul public, consilierii sunt în drept să implice în problemele care sunt în primărie. Pentru asta sunt consilieri, fiindcă ei sunt aleși locali. Pentru asta, locatarii din satul Concoar vă aveți consilieri ca să scoată la ideală toate nereguli care sunt în primărie. Dacă nu își face altcineva. Bine, v-am înțeles, poftim, domnul Eghe. Dacă îmi permiți. Da. Eu sunt de acord, dacă sunt probleme în chestiunea asta, partea vinovată trebuie să tragă răspundere, de atâta eu propun să organizat, adică chemat organele de resort care se ocupă cu toate problemele astea, să facă o investigație, pentru că când dăm seama, cum prețurile este, și transportul, și toate cheltuielile bancare, de atâta și prețurile poate nu se șerea cum sunt astea. De atâta. Noi nu putem pur și simplu așa acuza omul de niște încălcări. Până și nu vine organul de resort. Cum se numește acest organ de resort? Secția financiară. Sau ce mergeți cu un demers grupul vostru la secția financiară? Ca să nu învinuim așa? Nu trebuie pur și simplu așa să luați un Domnul Dacă se găsesc încălcări. Domnul Ion. Noi v-am oferit în ședința trecută, consilierii au dreptul să facă comisia disciplinară. Ancheta vreau să facă și consilierii care sunt în primărie. Fără ca cei ce au spus dumneavoastră să vină aici. Și fără dialog. Așa acum am dezvoltat care să lucra în ședință. Nu ați lăsat cu codul în fața organe competente și să regulați 10 ori. Care-ți ele? Dacă e instituțional. Este secția de finanță în raion. Este Domnul Ion, vă rog pe rând. Dialog. Faceți o comisie. Păi de ce să nu faci întâi comisia interioară, să vedem care e. Nu avem nevoie de ce este. Dați să frumose, după sărbători, când vin o-ți faci consilieri, să așadă, și doar la zi le numărești. Și prețul ăsta și noi celălalt. Păi noi am făcut odată și dumneavoastră ați respins. Nu. Niciodată nu ați fost împotrivă ca să faci calcule să controlați. Ok. Dar până atunci nu putem să acuzăm unul care... O remarcă, pur și simplu vă dau cuvânt, o remarcă. De ce s-a luat în considerație faptul că produsele alimentare, după cum știți toți, ele ba se ridică prețul, ba scade prețul an de an și noi asta vedem. S-a luat în considerație asta. S-a luat în considerație. Am ridicat absolut toate datele, toți dealerii oficiali care se ocupă cu importarea
chiar și producerea și distribuirea produselor alimentare. Ba mai mult, chiar vreau să vă dau o dovadă, duceți-vă chiar la Fidescu, care vinde mult mai scump produsele decât ele sunt la baza agro și uitați-vă cât costă botcava. La noi e 5 lei ceva, nu știu de ce caută, la dăm și 4 lei. Numai botcava. Eu tac de tvoră, care 20 de lei diferența. Asta e 20 de lei va pune asta. Nu e un leu sau un bănuț unde a stipulat. Asta sume exagerat de mare. Asta e una la mână. Dar investigații nu trebuie să facem. Atunci când legea privede expres, mai ales având de vedere persoana nu este, nu are studii corespunzătoare, eu deja am atunci întrebarea la domnul Bălănel, care a angajat atunci persoană. Numai și numai după pe politici și a angajat atunci persoană. Așa, fără dialog, domnul Rob. Eu mă rog dată în comisie, acum niciun membru nu este indicat. Noi așteptăm în bardacă, noi nu știm cine a fost în comisie și cum a evaluat persoana. Cine a fost în comisie? Puteți să spuneți? Acum am înțeles. Puteți spune. Și am zis că uitați la referință. Și m-am dat la referință. Zero. În tabele cele nu știu persoană stipulată. Bine, am înțeles, Igor. Nu zic domnul, mă rog, mă scuzați. Organul de resort, în primul și în primul rând, așa o moratoriu de la Comisia Disciplinară. Asta și e chestia. Nu trebuie să o... Adică Comisia dată să lucreze, ca noi, de exemplu, să ajungem chiar și la organul de resort. Eu cred că ar fi bine să stabilim o dată concret când să întâlni Comisia de Disciplină. Așa, bine. Deci, rămânem deci, la ce? Propunere care este? Deci, Comisia Disciplinară? Comisia Disciplinară. Să încoace să revadă această întrebare. Crearea Comisiei Disciplinare. Pentru angajații primăriei, care sunt angajați de primar, se face pe dispoziție primarul cu comisia. Și acum sigur. Și al consilierul inclusiv. La fiecare problemă în parte se face comisie separată. Nu e o comisie unică pentru toate. S-o primit cadrul. Așa, stați. Fiecare comisie face diferit. Acum ce propuneți? Creăm această comisie acum orice? Acum creăm comisia aceasta. Domnul Poftim, dumneavoastră ce ați vrea să spuneți? Am o propunere în privință cu dreptul și așa mai departe. Dacă noi vorbim despre ceea ce de dreptul sunt, deci trebuie să aibă loc tânăr. Trebuie ridicat cine a fost în comisia de tânăr. Dar eu mă gândesc că în așa caz trebuie să fie undeva în contabilitate membrii comisiei care au participat la ele. Corect dacă au fost distriburi și mai departe. A doua, să spunem așa, latura medalii, este aceea că trebuie mai decât, dacă noi azi aprobăm o comisie care să lucreze, deci să întâlnească numai decât comisia asta cu acei care au fost la tender, una. A doua, ambele grădiniți au comisiile de trieri, care nemilocit răspund și de produsele alimentare și așa mai departe, cum sunt ele distribuite, calitatea lor, etc. Împreună cu șefii de grădiniți. Iată, atunci să fie și acei care primesc, și acei care au fost implicați când a fost... Adică toți argumenteze... Adică fiecare să aibă argumente lor. Dar noi când noi, într-adevăr, am desfăcut și contractul, deoarece prețurile s-au schimbat, deoarece nu erau calitative și așa mai departe. Aici trebuie multilateral de văzut. Corect. Datorită căror fapte... Domnul Palancea. Păi de asta își spun, creează comisie de disciplină care el trebuie să ocupe cu asta. Să vadă plicurile, să vadă contracturile, să vadă cine a participat, cine este. Asta chiar dacă și cheamă organul din remont sau de la oraș sau indiferent din care parte, el să se întrebe, dar voi ați făcut asta în interior. Așa cum am constatat de trecut, oameni buni. Nu așteptați din procuratură. Procuratura când vine, stai în stânga și în dreapta. Nu înseamnă că acolo, nu sunt personale ca să duci să rezolvi singur problemă. Asta e deja primărie. Deși ești solicitat și data trecută la ședință și acum solicită, anume de făcut conform procedurii. Bine, am înțeles, dar ca să nu rămână în aer sunatorii întrebarea asta, deci da să formăm comisia aceasta, din câți membri vreți să formăm? 5, 7, 3 membri, câți? Să controleze, doamna Silvia. Apoi adică și comisia asta să schimbi toți, să fie comisia să vină. Comisia asta disciplinară pe care să o numim.
Da, poftim. Noi venim cu altă opinie. Cu altă opinie. Și vrem să facem decizii privind reale comisii. Dar de ce s-o citit astăzi? Așa rămâne în aer. Noi facem la altfel. Noi deja am aprobat ordine de zi și să nu venim iar cu alte modificări. Pentru următoarea ședință venim cu decizia și reale comisii. Pregătim decizia reale comisii. Deci,